Hei, salutare dragi prieteni! Astăzi o să facem haul la un colet de peten. Să începem! Așa. Aici avem o tablă magnetică care se lipește de frigider. Iar aici avem un suport pentru ceaiuri, foarte fain, din plastic. Aici avem un breloc cu o găină. Aici avem două măști de somn. Aici avem 100 de pulzi pentru acoperirea alimentelor. Iar acum avem un set cu ghiozdan. Oh my god. Deci arată super bine. Aici avem un ghiozdan pentru școală care arată super bine. Aici are buzunar. Aici are un alt buzunar. Și aici are un alt buzunar. Și aici un buzunar mai mic. Așa. Acesta este ghiozdan. Și aici are un breloc cu un ursuleț foarte drăguț care se atașează. Iar aici avem o geantă superbă care are și ea la fel multe încăperi. Iar aici avem un penar și încă un penar mai micuț. Niște de-astea de agățat și accesorii insigne. O soară și niște insigne, 4 insigne. Și cam atât cu vlogul de astăzi. Vă rog să vă abonați, să dați un like și să trimiteți mai departe. Pupici!